Bună ziua, dragi prieteni, și bine ne revedem pe canalul meu. După cum știți, sunt Elena, îmi plac florile și vă vorbesc despre ele întotdeauna. Îmi scuzați puțin vocea că sunt răcită, dar nu-i nicio problemă. Putem discuta despre pasiunea noastră, indiferent în ce situație ne aflăm. Pentru că suntem după Crăciun, cred că ați avut un Crăciun frumos, fericit, alături de cei dragi, cu o masă bogată și cu armonie în familie pe măsură. Dar să vorbim despre ceea ce ne interesează. Azi vreau să vă vorbesc despre o plantă care de fapt este un cactus suculent. Se numește Stapelia sau Orbelia. În termen științific, iar în termen popular se numește steaua șerifului sau floarea dragonului. Acum fiecare ce denumire este cunoscută în fiecare zonă. Este vorba despre această plantă datorită unei urmăritoare care se numește doamna Geta Davidescu. Fac acest video pentru că m-a rugat să vorbesc despre această plantă și cu drag am să-i dau mici detalii pe care le cunosc și eu despre această plantă. Este o plantă originală din Africa, este răspândită în zonele africane, este o plantă care este suculentă, după cum știți nu are țep sau pentru cei care nu știu, nu înțeapă, este la tact este foarte plăcută, nu are țep. Este o plantă care este foarte ușor de întreținut, este foarte ușor de crescut. Pe măsură ce crește și se dezvoltă, înflorește și face diferite flori, pentru că și această plantă sunt în jur de 30 de specii de florescențe, sunt de la alb, de la până la grena închis, până la mov închis, sunt diferite culori, până la maro cu picățele, diferite, foarte multe culori. Eu dintre ele am doar două. Una este maro cu picățele galbene, una este mai mult cu galben, iar aici mi-a dat cineva un pui, pentru că și ea primise la rândul ei un puiuț, din puiuțul ei mi-a dat și mie un pic și nu știm ce culoare este. Abia așteptăm, poate anul ăsta e al doilea an care o să fie la mine. A crescut, a fost așa micuț, ia uitați, așa a fost o gâlmă mică. Problema e că ăsta s-a uscat din cauza că a fost, cred că, prea multă umiditate la ea. Dar e important că mai avem o bucată din această plantă și o putem crește și dezvolta și o putem observa când va înflori ce culoare va avea. Este foarte răspândită în toate zonele europene. După cum v-am zis, este o plantă de luminozitate destul de puternică, îi place soarele, dar nu cel fierbinte, cel la miezul zilei care arde, așa că e bine să primească puțină luminozitate solară dimineață sau după amiază sau să fie sub un umbrar un pic pentru a putea crește și dezvolta mult mai bine. Când această plantă nu-i convine ceva, ea ne anunță. De exemplu, își schimbă culoarea spre roșu. Ia uitați, aici am o parte unde o atinge prea mult soarele și se schimbă roșu să face. Sau se usucă, sau se veștejește dacă nu este udată mult timp.
Este o plantă care își face depozit în tulpinele sale, în aceste brațe, își face depozit de apă și atunci este foarte ușor de întreținut, mai ales pentru cei ce sunt și vor să înceapă să crească și să îngrijească plante. Își face rezerva de apă, după cum spuneam, pentru a rezista cât mai mult timpului uscat. Eu am avut-o pe aceasta înflorită, a avut vreo 5-6 flori, după cum observați, au rămas aici aceste bulburi de la floare. De multe ori face semințe, eu am avut într-un an semințe de la ea, o am de foarte mulți ani, am avut într-un an semințe de la ea, face două coarne așa groase și înalte, asemănătoare cu pigmentul florii și când sunt coapte le desfac și are un pufuleț, acest pufuleț sunt semințele ei. Înflorește după 2 ani de stat într-un ghiveci, dacă ramura este foarte tânără, cum este de exemplu aceasta. Iar dacă ramurile sunt puțin mai bătrâne, să zic așa, înflorește în fiecare an. Depinde acum de luminozitatea pe care i-o dați. Rezistă la temperaturi între 21 și 27-28 de grade, dar prin soare filtrat, și la temperaturi joase la 7-10 grade. Aici în Spania eu nu o bag în interior pentru că nu atinge sub 0 grade, poate să fie 0 grade, sub minus, știu eu câte grade, 7, 5, 4, le-am cu umbrar, le-am acoperite cu pânză termică și de ani de zile, de 5-6 ani de când o am, nu mi-a înghețat, nu... În schimb, o singură chestie care este foarte importantă ținut cont, că iarna nu trebuie udată, pentru că ea își face depozit în aceste tuberculi, iar rezistând la umiditate și la temperatura rece de afară și umiditatea aerului, nu are nevoie de udare. În schimb, dacă o țineți în casă, da, trebuie udată, foarte rar, asta când constatați că introduceți degetul în pământ sau un bețișor în pământ și constatați că pământul este foarte uscat, atunci puteți să-i puneți puțină apă. Nu prea multă, dar puteți să-i puneți puțină apă. Despre iarca și pământul ce are nevoie, este un pământ pentru cactus, dacă aveți pământ de cactus, dacă nu puteți să cumpărați cactus suculenți. Dacă nu puteți să formați dumneavoastră pământul pentru cactus suculenți, este vorba despre pământ obișnuit de flori, este vorba de puțin nisip sau puțin petriș, este vorba de perlită și ca și îngrășământ puteți să-i puneți dintr-o acela pământ de râme. Important este în pământul pe care îl puneți să puneți puțin cărbune. Respir foarte greu, cred că se cunoaște. Important este să puneți cărbune pentru că combate bolile care le pot ataca. Eu am observat acum, luându-le de afară, am observat că o creangă aici așa, care am și rupt-o ca să o elimin pe cea bolnavă. Ia uitați, este vorba despre
acel păduche care vă povestesc eu că le poate ataca, nu știu dacă se focalizează prea bine. Ia uitați, le vedeți? Ia uitați, e plin. Și este atacată. Am să o curăț și ramurile am să le replantez. Ca și înrădăcinare, uitați, ăsta are și păianjen, dacă îl observați bine, ia uitați, are pânză de păianjen, nu știu dacă se vede chiar atât de bine, dar are. Ca și replantare, se replantează foarte ușor, se înlătură de la fiecare încheietură prin răsucire, da? Prin răsucire înlăturăm planta și o vom replanta. Iar aceasta bolnavă o să o aruncăm pentru că nu ne va folosi absolut la nimic. Aceasta este foarte puțin aici atacată, am să o curăț și am să o am să o replantez când avea decât două nebunili de astea de insecte care nu ne plac absolut deloc. Or fi ele vețuitoare și supraviețuitoare, dar nouă nu ne plac în plantele noastre, asta e problema noastră. Bun. Aici am una care acum când am dat-o jos s-a rupt, am să o replantez. Aici este una care nu știu ce are, care tot așa, vedeți dacă le țin sus pentru că le-am așa puse în ghivece cu suport suspendat, am să le, asta am să o arunc că văd că și asta este atacată. Le poate ataca aceste boli din cauza faptului că ori prea multă umiditate, au avut prea multă umiditate și, și le-a atacat. Ca și replantare v-am arătat. Puteți să scoateți așa butășei dintre aceștia de la fiecare încheietură și o faceți un orificiu mic și îl introduceți în pământ. Da? Și el se înrădăcinează foarte, foarte ușor și foarte repede. Eu am avut foarte mult din această plantă și am tot dat și la un moment dat rămăsesem aproape să nu mai am. Și atunci m-am hotărât, zic că cred că ar fi cazul să mă mai opresc din această dărnicie de a oferi, pentru că am să rămân fără exemplar. Iar această micuță care v-am zis că nu știu ce culoare are, am să o curăț de aici așa, din zona asta, dar ea e plină de apă, de aceea și putrezit. Nu știu dacă pot salva ceva din ea. Eu nu cred că se poate salva. Nu, că e neagră toată. E neagră toată în interior. Ia uitați. Nu se poate salva absolut nimic din ea. Îmi pare rău de ea. Important este că mai avem aici așa o crenguță. Chiar două sunt. Și sper că să nu mai pățească nimic. Am să-i mut locul de acolo pentru că stă puțin mai în afară și noaptea cade bruma, umiditatea și probabil că îi menține umiditatea permanent și atunci nu-i place. Am să o mut de acolo de unde o țin. Bun, ca și replantare v-am zis, ca și bol v-am arătat, o poate ataca, văd că este puțin atacată. Ce să vă mai zic despre ea?
Iar v-am zis că vă indică singură dacă are nevoie de apă, se zbârcesc puțin aceste tuberculi. Dacă e prea mult soare, ea își schimbă culoarea, cu toate că sunt persoane care zice că le place culoarea roșcată care o face, dar am citit despre această plăcere a unora, că nu este chiar atât de indicată, că planta suferă din acea cauză, își schimbă și culoarea, pentru că este în suferință. Pentru a scăpa de acest dăunător, o să folosim alcool de 70 de grade. Nu știu dacă în țară se găsește, eu mă scuzați o secundă pentru a putea arăta alcoolul de 70 de grade. Am revenit. Ia uitați, acesta este alcool de 70 de grade, este alcool pentru, aici se folosește pentru curățenie, dar este foarte bun pentru, zice că e puțin parfumat, nu știu, nu mă interesează, eu îl folosesc pentru curățarea păduchilor și curățarea lunoșilor și pentru orice altă bacterie le atacă. Și cu o dischetă sau pună într-un pulverizator unde nu pot ajunge cu o dischetă sau cu un bețișor de urechi unde nu pot ajunge, îl pulverizez. Și ăsta este remediul pe care îl folosesc eu pentru a curăța aceste plante de aceste insecte. Ca și udare le puteți uda foarte rar, v-am zis, încercați, e bine să lăsați de la o udare la alta ca pământul să se usuce destul de bine, încercați cu degetul. Câteodată ne înșelăm cu degetul, știți de ce? Pentru că degetul nu ajunge până mai jos la ghiveci, iar dacă folosim un bețișor, atunci observăm că bețișorul ne indică până unde are apă. Ținând cont că este o suculentă, are rădăcinile foarte subțiri. Mă scuzați. Și pot putrezi foarte repede și atunci pățim cum am pățit eu aici așa, că au putrezit. Da. Înflorește în fiecare vară, vara înflorește sau toamna târziu, depinde, poate să aibă și de două ori florescență pe an. Florile nu au un miros foarte plăcut, miros foarte urât, dacă vă apropiați de ele. Așa cum vă spuneam despre flori, florile sunt foarte frumoase, diversificate, multe culori, multe forme, poate să aibă diferite forme, de la stele mari până la forma unei flori, unui bujor chiar. Numai că pe cât sunt de frumoase, pe atât de urât miros. Nu toate, sunt flori care au un miros mai suportabil, iar unele sunt care au un miros infernal, foarte urât miros. Eu astea care le am, miros urât, ce să vă zic. Dar acest miros urât este pentru a le atrage insectele, pentru a se poleniza și a putea face semințe, pentru a putea, de exemplu, insectele care le polenizează să ia polen de aici, să le ducă în altă parte, să își fac treaba lor, fiecare are rolul lor în această lume. Și
De aceea nu prea să țin vara în casă aceste plante. Este bine să le ținem afară, în exterior, ca să nu ținem mirosul acela în casă, pe o parte, iar pe cealaltă parte ajutăm natura să-și facă rolul ei pe care îl are. Ce să vă mai povestesc despre ele? Ca și dăunători v-am vorbit, ca și substrat v-am spus. Eu mai mult despre ele nu am ce să vă povestesc, pentru că nu am găsit prea multe, iar în cazul în care am să găsesc mai multă descriere sau ceva interesant despre ele, am să completez în video pe care o să îl fac. Acestea sunt acestea sunt plantele mele de Stapelis sau Crebea, Stapelis sau Crebea, cum mi se mai spune în termen popular, steaua șerifului sau floarea dragonului. Iar acum vreau să vă arăt cum vă arăt de obicei când îmi florește câte un amaryllis. De multe ori multe persoane zice că mă laud, dar de ce să nu ne laudăm? Pentru asta le creștem și pentru asta le îngrijim și ne dăruim o parte din timp, frumusețea, pasiunea și toate, ca să ne ofere câte o floare superbă. Ia uitați-o cât de frumoasă este și ce flori mare a făcut. Îmi place foarte mult. Anul trecut mi-a făcut doar o singură floare, iar anul ăsta mi-a făcut 4 flori. E foarte frumoasă. Înainte de a încheia acest video, vreau să mulțumesc tuturor pentru cuvintele frumoase, vreau să mulțumesc tuturor pentru cei ce mă urmăresc, cei ce distribuie și cei ce comentează. Și până la anul viitor vă urez un an nou fericit, bucurii, împliniri, înțelegere, căldură sufletească și iubire tuturor. Trebuie să împărțim până și cu plantele noastre, nu? De ce nu? Și la revedere!